cuvintele magice. Pipi, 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 bu. Pipi, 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 bu. Numele meu este Evan. Am împlinit 3 ani. Am avut o petrecere foarte frumoasă la Pinguin Kids. Acolo am întâlnit cu toate prietenele mele. La mulți ani, Ivan! La mulți ani, Ivana! Am jucat jocuri, am sărit pe trambulină, am băut suc și am mâncat lemura. La mulți ani, Ivan! Te iubește mama! Am mâncat mâncare foarte bună și am mâncat foarte mult tort. Mulțumesc tuturor pentru că ați venit. Te iubesc mama și tata. Mulțumesc tuturor. Vă iubesc mult. Sper că v-ați distrat. La mulți ani, fericită să trăiești! Nu așa cântă lumea asta. No more hiding, no be shining like a wannabe. Așa cântă